Serviciile de înființări societăți comerciale, înregistrări de mențiuni la Registrul Comerțului, găzduire de sedii sociale, evidență financiar-contabilă și înregistrări de mărci, brevete și desene industriale la OSIM pot fi comandate și online pe platforma www.clientonline.ro. Prin înregistrările de mențiuni înțelegem cesiune de părți sociale sau de acțiuni, schimbarea sediului social, deschiderea unui punct de lucru, majorarea sau diminuarea capitalului social, extinderea domeniului cu noi obiecte de activitate, modificarea denumirii societății comerciale, numirea sau revocarea unui administrator, preluarea societăților comerciale, radierea societăților comerciale, suspendarea activității societății. Oricând, zi și noapte, în timpul săptămânii și în timpul weekendului, de oriunde din țară și din lume, puteți comanda online cu maximum de confort, beneficiind de promptitudine în procesare, variante multiple de plată, scutind drumuri și timp pierdut. De asemenea, veți mai beneficia de bonusuri care nu sunt oferite clienților noștri offline și nici de către alți furnizori de astfel de servicii.